Je voudrais vous saluer tous dans le nom précieux de Jésus-Christ, à tous les frères qui nous suivent. Excusez-nous si on a démarré un peu en retard donc, cette vidéo, vu qu'il y a parfois des petits problèmes techniques. Et je voudrais souhaiter la bienvenue aussi à tous ceux qui nous écoutent de l'étranger et peut-être aussi des amis, ceux qui ne sont pas encore croyants. Je voudrais vous souhaiter tous la bienvenue. Alors, je voudrais commencer notre réunion avec le chant qui s'appelle « Il vient bientôt ». Dans ces jours de la fin des temps, l'espérance apporte la joie, car bientôt et soudainement, Jésus va venir, lui, le roi des rois. Il vient bientôt, nous l'attendons plein d'assurance, dans la journée ou dans la nuit. Voici Jésus revient. Des signes apparaissent à nos yeux, dans l'air, sur terre et sur les nues, et ceux-là de la part de Dieu annonce Jésus là, proche venu. Il vient bientôt, nous l'attendons plein d'assurance, dans la journée ou dans la nuit. Voici Jésus revient. Sfârșitul viacului trăim, ulu de ură și război, dar fericit la cer privim, tu ne mulci, Domnul vine iar la noi. El vine iar, ce fericire de grăit, se va sfârși al nopții din amar, căci Domnul vine iar. E cerul și pământul plin de semnele venirea Lui, cuvântul Său ne da amin, în El nicio umbră de schimbări. El vine iar, ce fericire negrăiță, se va sfârși al toxichii amar, căci Domnul vine iar. Il vient bientôt, nous l'attendons plein d'assurance, dans la journée ou dans la nuit. Voici Jésus revient. Amen. Je crois que ce chant est vraiment d'actualité et c'est pour cela que je voulais proposer. Jésus revient bientôt, il est à la porte, et que chacun d'entre nous, nous puissions vraiment nous préparer pour cette merveilleuse rencontre avec notre Sauveur, notre Seigneur Jésus-Christ. Gloire à Dieu. Alors je voudrais vous chanter aussi, proposer un chant, vous pouvez le chanter aussi bien sûr avec moi, ce chant qui dit « Jésus m'a donné la liberté ». Et on parlera un peu de cela aussi. C'est quoi la vraie liberté? Jésus m'a donné la liberté. Jésus m'a donné la liberté, il m'a racheté en mourant sur la croix. Jésus m'a donné la liberté, oh gloire à Dieu. C'est pourquoi je veux chanter, c'est pourquoi je veux chanter. Mes péchés sont pardonnés, ma vie a changé, oh c'est pourquoi je veux chanter.
e liberat, Shimaras Kumparat, murit la Golgotha, Iisus Hristos m-a eliberat, slavă Lui. De aceea vreau să cânt, de aceea vreau să cânt, că dacă El m-a iertat și viața mi-a schimbat, de aceea vreau să cânt. Jésus m'a donné la liberté, il m'a racheté en mourant sur la croix. Jésus m'a donné la liberté, oh gloire à Dieu. Oh, c'est pourquoi je veux chanter, oh, c'est pourquoi je veux chanter. Les péchés sont pardonnés, ma vie a changé, c'est pourquoi je veux chanter. Amen. Gloire à Dieu. Alors, je voudrais vous proposer aussi un autre chant. Et c'est un chant que je pense que j'ai chanté mercredi passé, un chant que j'aime beaucoup, qui me fait repenser au premier jour de ma conversion. Sur le seuil, le roi s'arrête. Sur le seuil, le roi s'arrête. Il désire rentrer chez toi. Pour ton cœur, oh quelle fête, s'il devient enfin ton roi. Et maintenant saisis la main de ton sauveur, car lui seul te donne l'éternel honneur. Il a donné sa vie sur la croix. Oh suis-le par la foi. As-tu peur de sa présence? Ne vois-tu pas ce rayon de bonheur et d'espérance qui se glisse en ta maison? Et maintenant saisis la main de ton sauveur, car lui seul te donne l'éternel bonheur. Il a donné sa vie sur la croix. Oh suis-le par la foi. Ouvre donc, ouvre ta porte à ce sauveur plein d'amour. Accepte ce qu'il t'apporte et sois sauvé dès ce jour. Et maintenant saisis la main de ton sauveur, car lui seul te donne l'éternel bonheur. Il a donné sa vie sur la croix. Oh suis-le par la foi. Et maintenant saisis la main de ton sauveur, car lui seul te donne l'éternel bonheur. Il a donné sa vie sur la croix. Oh suis-le par la foi. Oh suis-le par la foi. Oh suis-le par la foi. Amen. Gloire au Seigneur. Que le Seigneur soit béni et qu'aujourd'hui, on puisse vraiment laisser entrer le roi dans notre maison,
dans notre cœur. C'est la plus belle chose qu'on pourrait faire ici-bas, c'est d'accepter celui qui nous a tant aimés, de le laisser entrer dans toute notre maison, dans tout notre cœur, qu'il puisse prendre toute la place parce qu'il le mérite. Gloire à Dieu. Alors, je voudrais vous proposer peut-être encore un chant. Vous savez, il y a des chants qui vous marquent pendant votre vie chrétienne, que ce soit au début de votre vie chrétienne ou pendant cette marche chrétienne, et c'est des chants qui se sont restés gravés dans votre cœur. Alors, le numéro 5, qui s'appelle « Je suis heureux car Jésus m'a sauvé ». Je suis heureux car Jésus m'a sauvé. Dans son amour, il m'a tout pardonné. Voilà pourquoi je me mets à chanter. Je suis heureux car Jésus m'a sauvé. Sono felice car Iisus m'a salvato. Prin dragos diasa Iisus m'a iertat. Și atâta de ce eu asta e cât sunt fericit ca lui Iisus eu sunt. Sais-tu que Jésus voudrait te sauver et par sa grâce aussi te pardonner, afin que tu puisses avec moi chanter et dire aujourd'hui Jésus m'a sauvé. Sunt fericit car Iisus m'a salvat. Prin dragostea sa Iisus m-a iertat. Și iată trece eu asta e când sunt fericit ca lui Iisus eu sunt. Je suis heureux car Jésus m'a sauvé. Dans son amour il m'a tout pardonné. Voilà pourquoi je me mets à chanter. Je suis heureux car Jésus m'a sauvé. Gloire à Dieu. Alors, juste peut-être un petit chant que je voudrais aussi vous proposer. C'est un chant qui dit « Seras-tu prête quand Jésus reviendra ?» Tu as longtemps marché sur la route sans voir clair. Tu as mûrement réfléchi au sens de ta vie. Mais en chemin, parfois une lumière t'attirait en vain à lui. Tu as voulu savoir tant de choses sur la politico-philosophique, mais ton aveugle après la justice, elle se déchire sans trouver une issue. Mais aujourd'hui ton Dieu t'appelle, ne résiste pas, ouvre-lui ton cœur. Sur la croix il est monté pour toi rebelle. Approche-toi de lui, il séchera tes pleurs. Il veut remplir
remplir ta vie de sa réelle joie. Accepte cet amour de ce divin roi. Le monde se consume et se déchire, mais seras-tu prêt quand il reviendra? Amen. Gloire à Dieu. Que le Seigneur soit béni. Seras-tu prête quand Jésus reviendra? C'est une réalité. Dieu nous parle dans la Bible de la venue du Messie, là, pour venir sur cette terre, pour être en sacrifice pour chacun d'entre nous. Mais la Bible nous parle d'une autre vérité. Ce même Messie qui est mort et qui est ressuscité reviendra chercher les vrais croyants, son Église. Et la Bible dit que cette Église-là, elle est appelée l'épouse de Jésus-Christ. Que le Seigneur soit béni. Alors, je voudrais vous proposer aujourd'hui d'avoir une petite méditation au sujet d'une grande vérité biblique. Et j'inviterai mon frère André pour la traduction. Et nous allons prendre un texte ensemble dans le livre des Ecclésiastes. Un nou text împreună în Cartea Eclesiastul, au chapitre 3, capitolul 3, et le verset 11. versetul 11. Il fait toutes choses belles en son temps. Même il a mis dans le cœur la pensée de l'éternité, bien que l'homme ne puisse pas saisir l'œuvre que Dieu fait du commencement jusqu'à la fin. Orice lucru El îl face frumos la vremea Lui. A pus în inimea lor chiar și gândul veșniciei, măcar că omul nu poate cuprinde de la început până la sfârșit lucrarea pe care a făcut-o Dumnezeu. J'ai écrit plusieurs pensées. Am scris mai multe gânduri. Et vous savez, parfois, il y a des phrases qui sont présentées et qui doivent être dites comme vous les avez reçues. Știți că toate sunt fraze care sunt scrise și trebuie spuse așa cum le-ați primit. Alors, je vais me permettre d'essayer de les dire comme je les ai reçues dans mon cœur. O să-mi permit să le spun exact cum le-am primit în inima mea. Vous savez, parfois, vous pouvez avoir une inspiration directe pendant que vous parlez aux personnes. Știți că dată puteți să aveți o inspirație directă când vorbiți la persoane. Et parfois, vous pouvez avoir simplement une inspiration avant d'avoir, j'allais dire, la possibilité de parler à un public. Și câteodată puteți să aveți o inspirație înainte să aveți posibilitatea să vorbiți în public. Et quand vous avez une petite inspiration, vous prenez un bic et vous essayez d'écrire cela. Și când sunteți inspirat așa, luați un pix și notați. Alors aujourd'hui, je voudrais vous parler sur le thème l'essentiel. Astăzi aș vrea să vă vorbesc despre tema esențialul. Qu'est-ce que pour toi l'essentiel? Ce este pentru tine esențialul? Alors, c'est très important de voir avant tout, de savoir comment la société voit l'essentiel. Este important mai întâi să vedem cum vede societatea esențialul. Comment la société d'aujourd'hui nous a éduqués. Cum ne-a educat societatea de astăzi. Alors, certainement que si je pose la question à des personnes, qu'est-ce que pour toi l'essentiel? Cu siguranță dacă pun întrebarea la persoane, ce este esențialul pentru tine? Vous pouvez faire cette expérience? Să facă o anumită experiență. Et vous pouvez demander aux personnes, Puteți să faceți această toi, experiență. pour toi, c'est quoi l'essentiel dans ta vie? Să întrebați la persoane care este esențialul în viața ta. Certains diront, pour moi, l'essentiel, c'est d'être en bonne santé. Unii vor spune pentru mine esențialul este să am o sănătate bună. D'autres diront comme ça, pour moi, l'essentiel, c'est d'avoir beaucoup d'argent. Unii vor spune pentru mine să am mulți bani. D'autres diront, pour moi, l'essentiel, c'est de construire une bonne famille. Pentru alții esențialul este să construiască o familie bună. D'autres peut-être vous diront comme ça, pour moi, l'essentiel, c'est de partir le plus de temps en vacances.
Pentru alții este esențialul să plece cât mai mult în vacanță. Toutes ces choses-là nous paraissent bonnes, Toate aceste lucruri ne par bune, acceptables, acceptabile, correctes. corecte. Mais pourtant, nous voyons qu'il y a quelque chose qu'on pourrait appeler l'essentiel. Dar totuși este ceva care ne se pare care putem să-l numim esențialul. Vous savez que nous dépendons d'une éducation que nous recevons. Știți, noi depindem de o educație pe care o primim. Vos parents peuvent vous donner une éducation, Părinții voștri pot să vă dea o educație, la société peut vous donner une éducation, societatea poate să vă dea o et nous educație. savons que la société a investi des millions pour l'éducation. Și noi știm că societatea investește milioane pentru educație. Parce que la société nous dit comme ça que sans l'éducation, il n'y a pas d'épanouissement. Pentru că societatea ne spune așa că fără educație nu este împlinire. Mais sachez une chose, que une moitié de vérité vous conduira dans l'erreur. Dar să știți așa că o jumătate de adevăr vă va duce în eroare. Et en réalité, Și în realitate, malgré que la société investit des millions pour l'éducation, cu toate că societatea investește mulți bani în educație, d'un autre côté, la société essaie de vous laisser dans l'ignorance. pe de altă parte, societatea încearcă să vă facă ignoranți. En réalité, nous avons subi un lavage de cerveau. În realitate, ni s-a spălat creierul. En réalité, on nous a menti. În realitate, ne-au mințit. En réalité, În realitate, on nous a enfermés dans une prison. ne-au închis într-o închisoare. On a essayé de restreindre notre horizon, notre vision de la vie. Au încercat să ne restrângă viziunea noastră față de viață. Et on a essayé de nous inculquer ce qu'est l'essentiel. Și au încercat ei să ne pună în noi ce este esențialul. Et tout est basé sur des raisonnements humains. Și toate aceste lucruri sunt gândite de oameni. Quand je parle de prison, c'est parce que tout est limité dans ce qui est terrestre. Când vorbesc de închisoare, vorbesc că totul este limitat ce este pe pământ. Vous savez, parfois les gens sont dans une prison, Știți că toate oamenii sunt într-o închisoare, dans leur esprit, în mintea lor, et ils ne se rendent pas compte qu'ils sont dans une prison. și nu-și dau seama că sunt într-o închisoare. Parce que la société fait tout pour que tout soit centré sur vous-même. Pentru că societatea face totul ca să fie centrat asupra voastră. Il y a un proverbe qui dit, et c'est repris dans la Bible, Este un proverb care spune și este scris în Biblie: mangeons et buvons, car demain nous mourrons. să mâncăm și să bem pentru că mâine vom muri. Mais la société a bien fait les choses, Dar d'une certaine societatea, manière, într-un anumit fel, a făcut bine lucrurile. dans cette prison În această où închisoare nous sommes, unde suntem, pour certains peut-être, pentru unii, poate, elle nous offre aussi des choses, ne oferă lucruri, certaines distractions, anumite distracții, pour nous faire croire que nous sommes libres. ca să ne facă să credem că suntem liberi. Mais surtout, n'essayez pas de sortir de cette prison. Și ei ne spun să nu încercăm să ieșim din această închisoare, N'essayez pas de trop réfléchir. să nu încercăm să ne gândim prea mult. Parce que en réalité, la liberté commence dans votre esprit. Pentru că în realitate libertatea începe în gând. Quand votre esprit commence à se réveiller Când gândul vostru începe să se trezească et vous avez la vraie connaissance, și aveți adevărata c'est à ce cunoștință, moment-là qu'il sera difficile de vous manipuler. atunci va fi foarte greu să fiți manipulați. En fin de compte, la société nous empêche de chercher l'essentiel. De fapt, societatea ne împiedică să căutăm esențialul. On nous a inculqué des informations Au pus în noi informații pour nous montrer c'est quoi l'essentiel. ca să ne arate care este Et nous esențialul. avons été robotisés. Și am fost robotizați. En réalité, on nous a menti În realitate ne-au mințit pour attirer notre attention sur ce qui n'est pas l'essentiel. ca să atragă atenția noastră la ceea ce nu este esențial. L'homme est tombé dans un piège. Omul a făcut acele lucruri, Mais la Bible nous dit qu'il y a quelqu'un derrière cette société. dar Biblia ne spune că este cineva în spatele acestei Et societăți. je vous en parlerai après. Și o să vă vorbesc după. Amen. On essaie par tous les moyens Se încearcă prin toate de mijloacele satisfaire nos cinq sens. să ne satisfacă cele 5 simțuri. Nous savons que ces cinq sens sont les portes de cette vie terrestre. Noi știm că aceste 5 simțuri este ușa pământească. Et la société aussi essaie de satisfaire ces cinq sens. Și societatea încearcă de asemenea să satisfacă aceste 5 simțuri. Mais elle a oublié de vous rappeler Dar a uitat să vă amintească que vous avez une âme că aveți un suflet et que cette âme, și că acest suflet elle a un besoin.
are o nevoie. Vous avez besoin Aveți nevoie de réaliser să que realizați cette âme, că acest suflet elle est assoiffée, este însetat, elle a un désir, are dorințe, elle veut être heureuse. vrea să fie fericit. Vous savez, vous pouvez avoir des certains moments de joie, de bonheur, Știți, puteți să aveți anumite momente de bucurie, de fericire, mais l'âme, dar sufletul elle a besoin de connaître la vraie félicité. are nevoie să cunoască adevărata fericire. Elle a besoin d'être nourrie. Are nevoie să fie hrănit. Vous savez, la Bible nous montre Știți, Biblia ne arată à quoi sert de conquérir le monde, la ce servește să câștigi toată lumea. à quoi sert de satisfaire tes 5 sens La ce servește să-ți satisfaci cele 5 simțuri si tu perds ton âme. dacă îți pierzi sufletul. Tu peux être riche aujourd'hui Poți să fii bogat astăzi et mourir demain. și să mori mâine. Vous savez, la mort ne fait pas de distinction Știți, moartea nu face diferență entre le pauvre et le riche, între sărac și bogat, parce que tu ne peux rien apporter avec că toi. nu poți să iei nimic cu tine. Amen. Juste pour vous raconter une petite histoire. Ca să vă povestesc doar o mică J'ai istorie. connu une personne Am cunoscut o qui persoană a sacrifié une partie de sa vie care a sacrificat o parte din viața à lui construire sa maison. să-și construiască casa. Et quand elle est arrivée au toit, Și când a ajuns la acoperiș, qu'il avait presque terminé, care aproape îl terminase, il est tombé du toit a căzut de pe acoperiș et il est mort. și a murit. Alors, on pourrait se dire comme cela, mais pourquoi cela? Am putea să ne spunem de ce se întâmplă așa. Peut-être que cet homme avait fixé son essentiel, il faut que je réussisse à avoir ma maison. Poate că omul acesta își fixase esențialul, trebuie să-mi termin casa. Imaginez-vous cet homme-là, après avoir terminé sa maison, quelle satisfaction il a eu. Imaginați-vă acest om după ce și-a terminat casa, ce satisfacție avea. Mais malgré cela, Dar cu toate astea, il est tombé du toit a căzut de pe acoperiș et il est mort. și a murit. C'est pour dire que l'homme ne peut pas contrôler tous les événements de la vie. Ca să spunem că omul nu poate să controleze toate evenimentele din viață. Et là, nous devons réfléchir, nous poser certaines questions. Și aici trebuie să ne punem anumite întrebări. L'essentiel, c'est quoi? Ce este, de fapt, esențial? C'est ce qui est temporaire ou ce qui est éternel? Oare este ceea ce este temporar sau ceea ce este etern? Vous pouvez jouir de beaucoup de choses Puteți ici-bas, să vă bucurați de multe lucruri aici jos et pourtant, și totuși il y aura quelque chose qui ne sera jamais comblé. va fi ceva care niciodată nu va fi satisfăcut. C'est-à-dire cette âme. Adică acest suflet. Comme nous l'avons lu dans la Bible, ici dans Ecclésiaste, Cum am citit aici în Biblie, în Eclesiastul, Dieu a mis dans le cœur de l'homme. Dumnezeu a pus în inima omului. Bien sûr, quand on nous parle du cœur, ce n'est pas l'organe, Bineînțeles, când se vorbește de inimă, nu este organul, c'est l'intérieur de l'homme. este interiorul omului. Dieu a mis la pensée de l'éternité. Dumnezeu a pus gândul veșniciei. C'est-à-dire, il a mis la pensée de ce qui était essentiel. Adică a pus gândul la ceea ce este esențial. Voilà ce que la Bible nous enseigne. Iată ce ne învață Biblia. L'essentiel, c'est l'éternité. Esențialul este veșnicia. Bien sûr que la société nous a pas éduqués d'avoir le regard sur l'éternité. Bineînțeles, societatea nu ne-a învățat să avem privirea asupra veșniciei, Mais il nous a poussés à dire, regarde, vois et profite. dar ne-a împins, privește și profită. J'ai observé que beaucoup face à la maladie ou devant la mort, Am observat că mulți în fața bolii sau în fața morții ils sont passés à côté de l'essentiel. au trecut pe lângă esențial. Vous savez, quand le malheur frappe à la porte d'une personne, Când necazul bate la ușa unei persoane, les yeux commencent à s'ouvrir. ochii încep să se Ton deschidă. intelligence commence à se réveiller Inteligența ta se deschide sur ce qui est l'essentiel. asupra ceea ce este esențial. Ce qui m'a toujours frappé, Ceea ce m-a uimit c'est totdeauna les enterrements. sunt înmormântările. Là, l'enterrement, c'est un moment où les gens commencent à réfléchir. Înmormântarea este un moment în care oamenii se gândesc. Je suis venu assister à cet enterrement. Am asistat la această înmormântare Et pourtant, un jour, moi aussi, je serai enterré. și totuși într-o zi și eu voi fi îngropat. Pourtant, un jour, les gens viendront à mon enterrement. Într-o zi oamenii vor veni la Vous înmormântare. savez, la mort vous fait réfléchir sur ce qu'est l'essentiel. Știți, moartea vă dă de gândit la ceea ce este esențial. Alors, il faut avoir un choc pour commencer à réfléchir. Trebuie să ai un șoc ca să începi să te gândești. Et puis, vous commencez à vous poser la question, mais après la mort,
Est-ce qu'il y a quelque Și chose? începeți să vă puneți întrebarea, dar după moarte, oare este ceva? Est-ce que vraiment tout est fini? Oare totul s-a terminat? Vous savez, c'est à ce moment-là que vous commencez à réfléchir. Știți, în acele momente începeți să vă gândiți. Et que nous voyons que cette parole que nous avons lue dans la Bible Și vedem că acest cuvânt care am citit în Biblie devient une réalité. devine o realitate. Dieu a mis dans le cœur de chaque homme la pensée de l'éternité. Dumnezeu a pus în inima fiecărui om gândul veșniciei. Je vais vous dire en réalité la vie sans Dieu, O să vă spun în realitate viața fără c'est Dumnezeu revenir à l'état animal. este să revii la starea animală. La Bible nous parle ainsi Biblia ne vorbește așa. de l'esprit de ce monde, de la pensée de ce monde. De duhul acestei lumi, de gândirea acestei lumi. Et avec la soi-disant éducation de ce monde, Și cu așa zisa educație a acestei lumi, qui est bien souvent contraire à la vérité de Dieu. care este deseori contrară adevărului lui Dumnezeu. Maintenant, c'est quoi l'essentiel? Acum, ce este esențialul? Si le fait de posséder toutes les richesses de ce monde, Dacă faptul de a poseda toate bogățiile acestei lumi, d'obtenir la gloire, să obții slava, d'obtenir la faveur des gens, să obții favoarea oamenilor, d'obtenir une certaine position dans cette société, o anumită poziție în această societate, n'est pas l'essentiel. dar să nu ai Mais esențial. alors c'est quoi l'essentiel? Atunci, ce este esențialul? Vous savez, la Bible nous enseigne quelque chose. Știți, Biblia ne învață ceva. L'humilité Smerenia et l'orgueil. și mândria. Vous savez, l'orgueil de l'homme, Știți, mândria omului c'est quand il est aveuglé sur l'essentiel. este când este orbit asupra esențialului. Et l'humilité, Și smerenia c'est quand il réalise este atunci când que realizează tout ce qu'il a că aujourd'hui, tot ceea ce are astăzi il peut le perdre demain. poate să piardă mâine. Regardez un petit exemple. Uitați-vă un mic exemplu. On parle partout maintenant, dans les médias, de la crise économique. Se vorbește acum peste tot în media de criză economică. Des gens qui ont perdu des millions parfois en une journée. Oameni care au pierdut milioane într-o zi. Ils ont investi dans les actions. Au investit în acțiuni Ils ont mis leur cœur și au pus inima sur lor leurs avoirs. pe bunurile lor. L'humilité, Smerenia c'est le fait de dire aujourd'hui j'ai, este să spui astăzi am, mais ce n'est pas l'essentiel. dar nu este esențial. Parce que je peux le perdre demain. Pentru că poți să pierd mâine. Il y a des personnes qui ont une certaine position dans la société. Sunt persoane care au o anumită poziție în societate, Peut-être que c'est rare, poate că este rar, mais ils ont compris quelque chose. dar au înțeles ceva. Cela n'est pas important. Aceasta nu este important. C'est pas l'essentiel. Nu este lucrul Vous esențial. savez, Salomon avait une position dans la société. Și Solomon avea o poziție în Et c'est pour societate. cela que l'Ecclésiaste, Și de aceea Eclesiastul, Salomon a écrit beaucoup de choses. Solomon a scris multe lucruri. Il savait qu'il avait une position, mais il disait tout est vanité. Știa că avea o poziție de spunea totul este deșertăciune. Et il a essayé de nous montrer, mais c'est quoi A l'essentiel? încercat să ne arate ce este esențial. L'essentiel, c'est de connaître Dieu. Esențialul este să-L cunoști pe Dumnezeu. Tu peux connaître des grands artistes et de dire, tu sais, moi je suis un ami de tel homme-là. Poți să cunoști C'est un homme influent. artiști mari și tu să spui eu sunt prietenul acestui Oh, om. moi je suis un ami avec un homme politique. Sunt prieten cu un om politic. Et tu peux, j'allais dire, t'accrocher à cela. Și poți să te agăți la aceasta. Mais la plus belle des choses, c'est de connaître Dieu. Cel mai frumos lucru este să îl cunoști pe Dumnezeu. Et la Bible nous enseigne que nous pouvons le connaître seulement à travers Jésus-Christ. Și Biblia ne învață că putem să-L cunoaștem doar prin Isus Parce que Hristos. Jésus-Christ est l'image, l'empreinte de Dieu. Pentru că Isus Hristos este chipul, amprenta lui Dumnezeu. Il a été la manifestation du caractère de Dieu, El a fost manifestarea caracterului lui de Dumnezeu. la pensée de Dieu pour l'homme, A gândului lui Dumnezeu pentru om. de l'amour de Dieu pour A l'homme. dragostei lui Dumnezeu pentru om. C'est seulement à travers Christ Doar que nous prin pouvons connaître Dieu. Hristos putem să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Vous pouvez lire la Bible, Puteți să citiți Biblia. vous le connaîtrez d'une manière vague, O cunoașteți într-un fel vag. ce Créateur. Îl cunoașteți într-un fel vag pe acest Creator. Mais si vous passez par la porte qui est Christ, Dar dacă treceți intrați prin ușa care este par Hristos, un contact personnel avec lui, într-un contact personal cu vous El, allez réellement le connaître. îl veți cunoaște cu adevărat. C'est ça l'essentiel.
Acesta este esențial. L'essentiel pour l'homme, Esențialul pentru om c'est d'avoir l'assurance du pardon du péché. este să aibă siguranța iertării păcatelor. Parce que si vous n'avez pas votre conscience en paix, Pentru că dacă nu aveți conștiința voastră si vous liniștită, n'avez pas l'assurance dans votre cœur dacă nu que vous aveți êtes pardonné, siguranță în inima voastră că sunteți iertați, toutes les richesses ne vont pas remplacer le pardon. toate bogățiile nu vor înlocui iertarea. Toute votre connaissance, Toată cunoștința voastră, votre capacité, toute votre capacité toată capacitatea voastră ne peuvent pas combler le besoin du pardon. nu poate să înlocuiască iertarea păcatelor. Ce qui est essentiel, c'est quoi aussi? Ceea ce este esențial, ce mai este înseamnă C'est de de se asemenea? préparer à rencontrer Dieu. Este să te pregătești să-L întâlnești pe Dumnezeu. Tu peux te préparer à beaucoup de choses Poți să te pregătești la multe pour lucruri, tes avantages personnels, pentru avantajele tale mais personale, ce n'est pas encore l'essentiel. dar nu este încă esențial. Mais l'essentiel, c'est qu'un jour, Jésus reviendra. Dar esențialul este că într-o zi Iisus va reveni. La Bible dit en un clin d'œil. Biblia spune într-o clipială. Et il faut être prêt pour ce clin d'œil-là. Trebuie să fii pregătit pentru această La clipă. Bible dit que Jésus-Christ reviendra sur les nuées. Biblia spune că Iisus Hristos va veni pe nori Et nous allons partir à sa și rencontre. vom pleca la întâlnirea cu El. Et il faut être prêt pour ce Și grand trebuie să départ. fii gata pentru această mare călătorie. Voilà l'essentiel. Iată esențialul. Être prêt pour son retour. Să fii gata pentru întoarcerea Lui. Vous savez, parfois les gens ont une notion vague sur le péché. Știți că toată oamenii au o noțiune vagă despre păcat. La définition du péché, c'est manquer le but. Definiția păcatului este să ratezi scopul. C'est-à-dire manquer l'essentiel. Adică să ratezi esențialul. Tu peux avoir beaucoup de projets, beaucoup de buts Poți să ai multe proiecte, multe scopuri dans ta vie în viața ta et tu vis dans un état de péché. și trăiești într-o stare de păcat. Pourquoi? De ce? Parce que tu as manqué le but, l'essentiel. Pentru că ai ratat scopul, esențialul. À vrai dire, chaque jour, on doit être prêt Cu adevărat, în fiecare zi trebuie să fim pour gata. partir, pour rencontrer Dieu. Pentru a pleca, pentru a îl întâlni pe Que Dumnezeu. ce soit à travers l'enlèvement ou que ce soit à travers la mort, Ca să fie prin răpire sau prin moarte, c'est d'être prêt tous les jours. să tous les fii jours. gata în fiecare zi. În La fiecare Bible zi. nous montre que le lendemain ne nous appartient pas. Biblia ne arată că ziua de mâine nu ne aparține. C'est pour cela que la décision la plus grande qu'un homme doit prendre sur cette terre De aceea, decizia cea mai mare care un om poate să o ia pe acest pământ et qui va déterminer și care va determina la destinée éternelle, destinația eternă c'est d'accepter este să accepti celui qui s'appelle la vie. pe cel care se numește viața. Parce que certainement que tout le monde sera d'accord avec moi Pentru că cu siguranță toată lumea va fi de acord cu mine que l'essentiel, că esențialul c'est de vivre, este să trăiești, mais la vraie vie. dar adevărata viață. Et c'est pour cela que Jésus nous a montré c'est quoi De l'essentiel. aceea Iisus ne-a arătat ce este Il esențial. a voulu attirer chaque homme vers l'essentiel. El a vrut să atragă pe fiecare om la esențial. Parce que Dieu savait que l'homme était dans cette prison, Pentru că Dumnezeu știa că omul este în această închisoare. cette prison de la chair humaine, Această închisoare a trupului omenesc. cette prison de ces raisonnements humains, Această închisoare a gândurilor omenești. cette prison de cette société qui nous a éduqués d'une certaine manière. Această închisoare în această societate care ne-a educat într-un anumit Alors le fel. Seigneur fait tout pour nous attirer vers l'essentiel. Și Domnul face totul ca să ne atragă către Il a esențial. dit je suis le chemin. El a spus, eu sunt calea. Tu veux connaître l'essentiel? Vrei să cunoști esențialul? Suis le chemin, la direction, la bonne direction. Urmează calea, direcția bună. Je suis le chemin, viens. Eu sunt calea, vino. Je suis la vie. Eu sunt viața. Tu veux une dose de vie? Vrei o doză de viață? Laisse entrer celui qui s'appelle la vie dans ton cœur. Lasă-l pe cel care se numește viața să intre în Oh, inima ta. tu veux profiter de la vie? Vrei să profiți de viață? Laisse entrer celui qui peut te donner vraiment la joie dans ta vie. Lasă-l să intre pe cel care poate să-ți dea bucurie în viața ta. Il a dit aussi qu'il était la vérité. El a spus de asemenea că El este adevărul. Je vous ai dit tantôt que la V-am spus mai devreme société essaie de nous mettre dans une certaine ignorance. Că societatea încearcă să ne pună într-o anumită ignoranță. Et Jésus a dit lui-même que la vérité vous rendra libre. Iisus el însuși a spus că adevărul vă va Nous face avons liber. besoin de bonnes informations. Avem nevoie de informații bune. Parce que ça nous rend libres. Pentru că ne face liber. Vous savez, à l'heure actuelle, on entend toutes sortes d'informations par rapport à l'épidémie. La ora actuală auzim tot felul de informații despre această epidemie. Alors, mais si vous n'avez pas la bonne information, vous n'êtes pas libre. Dacă nu aveți
informația bună, nu sunteți liberi. Libre pour agir de la manière correcte Liberi să acționați într-un fel corect et de prendre les précautions și correctes. să luați precauțiile corecte. Donc c'est pour cela qu'aujourd'hui, De aceea, astăzi, encore aujourd'hui, încă en astăzi, 2020, în 2020, Dieu offre à chaque homme Dumnezeu oferă la fiecare om de se réveiller, să se trezească, de prendre conscience să fie conștient que l'essentiel, că esențialul ce n'est pas quelque chose de temporaire, de limité, nu este ceva temporar, limitat, mais l'essentiel, dar esențialul c'est que nous puissions vivre dans l'éternité avec Dieu. este ca noi să trăim în eternitate cu Dumnezeu. Vous allez me dire, mais je suis jeune, je veux profiter au maximum de cette vie Veți terrestre. spune, dar sunt tânăr, vreau să profit la maxim de această viață pământească. Oui, c'est bien, Da, este bine. mais si tu meurs demain, Dar că mor mâine, quel que soit ton âge, oricare ar fi vârsta ta, est-ce que tu es prête oare ești gata à vivre une vraie vie dans l'éternité? să trăiești o adevărată viață în eternitate? Est-ce que tu t'es préparé? Est-ce que tu as accepté celui qui s'appelle l'Éternel? Oare te-ai pregătit, ai acceptat pe cel care se numește Domnul Veșniciei? Amen. Vous savez, si la Bible nous a laissé ces textes Știți, dacă Biblia ne-a lăsat aceste texte et le livre l'Ecclésiaste, și cartea Eclesiastul, cet homme qui observait la nature, acest om care observa natura, cet homme qui observait les hommes, care observa oamenii, cet homme qui observait les événements, acest om care observa evenimentele, pour nous montrer la conclusion. ca să ne arate concluzia, Vanité des vanités. deșertăciunea deșertăciunilor. Sans Dieu, c'est certain. Fără Dumnezeu, C'est certain, c'est une vanité la vie cu terrestre. siguranță viața pământească este Tu deșertăciune. réjouis pendant un certain temps Te bucuri un anumit timp de ce que le monde t'offre, de ceea ce lumea îți oferă, mais si tu perds ton âme, dar că îți pierzi sufletul, vanité des vanités. deșertăciunea deșertăciunii. Alors, c'est pour cela que chacun d'entre nous, De aceea fiecare dintre noi nous devons essayer de penser qu'il y a une âme. trebuie să încercăm să ne gândim că este un Et suflet. cette âme-là doit vivre dans l'éternité, Și acest suflet trebuie să trăiască în eternitate, soit avec Dieu, ori cu Dumnezeu, ou soit séparé de Dieu. ori despărțit de Dumnezeu. La Bible dit que chaque homme Biblia spune că fiecare om devra passer devant le trône du jugement, va trebui să treacă în fața tronului de le trône judecată, de Dieu. tronul lui Dumnezeu. Soit si vous avez profité de la grâce de Dieu ici-bas, Ori ați profitat de harul lui Dumnezeu aici jos et vous en aurez les bénéfices dans l'éternité, și veți beneficia în eternitate, soit vous avez rejeté la grâce de Dieu ori ați respins harul lui et vous Dumnezeu allez subir les conséquences de cet acte. și veți suporta aceste consecințe. Et la Bible parle aussi d'une condamnation éternelle. Și Biblia vorbește de asemenea despre o condamnare eternă. Alors, je te propose quelque chose. Prends la bonne décision. Atunci îți propun ceva, ia decizia cea Ne bună. te laisse pas influencer sur ce qui est soi-disant essentiel. Nu te lăsa influențat de ceea ce ți se pare că este esențial. Vous savez, la société nous a robotisés Știți, societatea ne-a robotizat et nous a menti. și ne-a mințit. Elle n'a pas eu le courage, parce qu'elle est menteuse depuis le commencement, elle n'a pas eu le courage de nous présenter c'est quoi l'essentiel. Nu a avut curaj pentru că este o societate mincinoasă de la început, nu a avut curaj să ne prezinte ce este esențial. Parce que c'est une société athée Pentru că este o societate atee et qui nous dit tu n'as pas besoin de croire en Dieu, și care ne spune nu ai nevoie să crezi în tu es ton Dumnezeu. propre Dieu. Tu ești Dumnezeul tău propriu. Mets ta confiance à l'homme de science. Puneți încrederea în omul de știință. Il a beaucoup de capacités. El are multe capacități. Il aura les solutions pour l'autre homme. Va avea soluții pentru celălalt om. Voilà, la société nous a menti. Iată, societatea ne-a mințit. C'est pour cela que l'Ecclésiaste De aceea nous Eclesiastul montre réellement ne arată cu adevărat que Dieu fait toutes choses belles en son temps. că Dumnezeu face lucrurile frumoase la vremea lor. Amen. Bien que l'homme ne puisse pas saisir l'œuvre que Dieu fait du commencement jusqu'à la fin. Chiar dacă omul nu poate cuprinde lucrarea lui Dumnezeu de la început până la sfârșit. On doit reconnaître que nous sommes limités. Trebuie să recunoaștem că suntem limitați. Parfois nous essayons de comprendre tout le plan de Dieu, mais nous n'arrivons pas. Câteodată încercăm să înțelegem tot planul lui Dumnezeu, dar nu putem. On est comme des enfants par rapport à notre papa. Suntem ca și copii față de părinți. Un enfant ne peut pas comprendre tout ce que le papa a dans sa tête.
Un copil nu poate să înțeleagă tot ce are în cap tatăl său. C'est pour cela qu'un enfant, il pose beaucoup de questions. De aceea un copil pune multe întrebări. Pourquoi papa cela? De ce Pourquoi tata papa așa? cela? De ce tata asta? Et c'est vrai que, comme il est dit ici, Și este adevărat cum este scris aici. l'homme ne peut pas comprendre cela. Omul nu poate să înțeleagă Il ne peut pas aceasta. saisir l'œuvre de Nu Dieu. poate să cuprindă lucrarea lui Dumnezeu. Mais il doit lui faire confiance, Dar trebuie să-i aibă încredere. parce que ce Dieu-là fait toutes choses belles en son temps. Pentru că acest Dumnezeu face toate lucrurile frumoase la vremea lor. Alors, aujourd'hui, je voudrais te proposer quelque chose. Astăzi aș vrea să-ți propun ceva. Réfléchis sur le sort de ton âme. Gândește pentru soarta sufletului Vous tău. savez, l'âme, elle a besoin de quelque chose. Și sufletul are nevoie de ceva. La prière. Rugăciune. Essaie la prière. Încearcă rugăciunea. Essaie que ton âme puisse s'exprimer Încearcă ca sufletul tău să se poată exprima devant son Créateur. în fața Creatorului. Essaie que ton âme puisse respirer Încearcă ca sufletul tău să poată să respire, afin de s'adresser directement à Christ ca să se adreseze direct la Hristos et de dire, Seigneur, și să spună, Doamne, je ne suis qu'un homme. nu sunt decât un om. Aujourd'hui, je suis debout, Astăzi sunt în picioare, mais un petit microbe, un petit virus peut me détruire du dar jour au un lendemain. mic microb, un mic virus poate să mă distrugă de pe o zi pe alta. C'est aussi une réalité. Este de asemenea o realitate. Alors, je n'emporterai rien. Și nu voi lua nimic. Mais ce que je sais, Dar ceea ce știu, d'après ta parole, după cuvântul tău, c'est qu'après cette vie terrestre, este că după această viață pământească il y a une éternité. este o eternitate. Expliquez-moi le mot éternité. Explicați-mi cuvântul eternitate. Sans fin de jour. Fără sfârșit. Et mon âme a besoin de la prière. Și sufletul meu are nevoie de rugăciune. C'est le moyen que Dieu a donné pour que l'âme s'exprime. Este mijlocul pe care Dumnezeu l-a dat ca sufletul să se exprime. Essaie la prière. Încearcă rugăciunea. Peut-être que tu es croyant, Văd că ești credincios, mais tu n'as pas encore eu ce contact avec Dieu. dar poate nu ai avut încă acest contact cu Dumnezeu. Peut-être que dans ta bibliothèque, tu as beaucoup de livres religieux, Poate că în biblioteca ta ai multe cărți religioase, mais l'éternité n'est pas encore entrée dans ton cœur. dar veșnicia încă nu a intrat în inima ta. La Bible dit comme ça, celui qui Biblia croit en spune așa, Jésus-Christ, Cel care crede în Isus Hristos, il a la vie éternelle. el are viața eternă. La vie éternelle qui pénètre dans ton cœur. Viața eternă care pătrunde în inima ta. Je te propose de prier. Îți propun să te rogi. Et c'est ce que nous allons faire. Și este ceea ce vom face. Pendant que je vais prier, În timp ce o să mă rog, tu peux prier aussi avec tu moi. poți să te rogi de asemenea cu De mine. poser cette question essentielle. Să-ți pui această întrebare esențială. Où mon âme va aller après la mort? Unde va merge sufletul meu după moarte? Est-ce qu'aujourd'hui, Oare astăzi j'ai laissé entrer celui qui peut me donner la vie éternelle? îl voi lăsa să intre pe Cel care poate să-mi dea viața eternă? On va prier. Ne vom ruga. Père éternel, Tată Ceresc, je viens à toi. vin la tine. Je te demande que tu puisses toucher mon intelligence, Îți cer ca să atingi inteligența mea, toucher mon cœur, să atingi inima mea, afin que je puisse comprendre ca să pot înțelege le sens de la vie, sensul vieții, qui je suis, cine sunt, où je vais. unde merg. Seigneur, nous voyons que sur cette terre, Doamne, noi vedem că pe acest pământ il y a tellement d'idées, sunt atâtea idei, philosophie, filozofii, religion. religii, Mais toi, tu as dit, dar Tu ai spus, je suis le chemin, eu sunt calea, la vérité adevărul et la vie. și viața. Je veux, Seigneur, entrer dans ce chemin. Vreau, Doamne, să intru pe această Je cale. veux connaître celui qui a la clé de l'éternité. Vreau să cunosc pe Cel care are cheia veșniciei. Je veux comprendre ce qu'est l'essentiel. Vreau să înțeleg ceea ce este esențial. Même si j'ai toutes les richesses de cette terre, Chiar dacă am toate bogățiile acestui pământ, je veux connaître l'essentiel. vreau să cunosc esențialul. Nous savons que Salomon était un homme riche, Noi știm că Solomon a fost un om bogat, mais il était humble aussi, dar era smerit de parce asemenea. qu'il avait reconnu que ses richesses Pentru că a recunoscut că aceste bogății ne pouvaient pas faire de lui un vrai homme. nu puteau să facă din el un adevărat om. S'il n'avait pas Dieu dans son cœur, Dacă nu-L avea pe Dumnezeu în inima lui, il était perdu avec toutes ses el richesses. era pierdut cu toate bogățiile. Seigneur, nous voulons
prendre exemple de Salomon. Doamne, noi vrem să luăm exemplu de la Solomon. Et nous voulons te demander, Seigneur, Și vrem să cerem, Doamne, donne-nous cette intelligence dă-ne această inteligență afin de comprendre ca să înțelegem que tout ce qui est sur cette terre passera. că tot ceea ce este pe acest pământ va trece. Notre vie, notre corps Viața passera. noastră, corpul nostru Nous, va trece. nous retomberons en poussière. Ne vom întoarce în țărână. Seigneur, donne-nous assez de réflexion Doamne, dă-ne gândire pour nous montrer ca să ne arăți que tu es celui qui produit la vraie vie. că Tu ești acela care produce adevărata Tu viață. es l'essentiel. Tu ești esențialul. Je veux accepter l'essentiel dans mon cœur. Vreau să accept esențialul în inima mea. Et je sais que quand j'aurai atteint cet essentiel, Dieu, Și eu știu că când voi atinge acest esențial pe Dumnezeu, il va m'aider. El mă va ajuta. Parce que l'essentiel, c'est une personne Pentru că esențialul este o persoană et non pas une philosophie. și nu o filozofie. Et cette personne-là, Și această persoană elle sera là tous les jours avec moi va sur fi cette terre. acolo în fiecare zi cu mine pe acest À pământ. chaque moment, à chaque La instant. fiecare moment. Merci Père. Mulțumesc, Tată. Parce que encore aujourd'hui, Pentru că încă astăzi tu proposes à chaque personne Tu propui la fiecare persoană de réfléchir sur l'essentiel să se gândească asupra et de esențialului l'accepter. și să-l accepte. Et cette décision Și această decizie va déterminer va determina toute sa vie pour l'éternité. toată viața lui pentru eternitate. Merci Père, Mulțumesc, Tată, au nom de în Jésus-Christ. numele lui Iisus Hristos. Amen. Amin. Gloire à Dieu. Que le Seigneur soit béni. Domnul să fie binecuvântat. Alors, avant de se quitter, Înainte de a ne despărți, je voudrais vous chanter encore un chant. aș vrea să vă mai cânt încă o cântare. Un chant qui nous parle de l'essentiel. O cântare care ne vorbește despre esențial. Quand vous avez trouvé l'essentiel, Când ați găsit esențialul, cela devient tout pour vous. acesta devine totul pentru voi. Il est tout pour moi. Il est tout pour moi. Jésus est tout pour moi. Il est tout pour moi. Il est tout pour moi. Jésus est tout pour moi. Il m'a pardonné, il m'a pardonné, Jésus m'a pardonné, oui il m'a pardonné, il m'a pardonné, Jésus m'a pardonné. Son sang a coulé, son sang a coulé pour tous mes péchés. Son sang a coulé, son sang a coulé pour tous mes péchés. Peut-être que je voudrais vous proposer peut-être encore un dernier chant. Comme ça, on va chanter un chant en français et en roumain. O să vă mai propun o ultimă cântare, o cântare în franceză și în română. Quel sauveur merveilleux je possède. Il s'est sacrifié pour moi. Et sa vie innocente, il cède pour mourir sur l'infâme croix. Attaché à la croix pour moi, attaché à la croix
péchés, il m'a délivré, attaché à la croix pour moi. Salvator minunat, eu am găsit ce viața și-a dat în dar. Când nespus și dureri a suferit, ca să mor presus la calvar. Rastinit pentru mine a fost, pe o cruce Iisus Hristos, ca să pot fi iertat și să fiu salvat. Rastinit pentru mine a fost. Il renonce à la gloire céleste pour le plan rédempteur de Dieu. L'apparence est la plus modeste. Oh, quel prix pour me rendre attaché, attaché à la croix pour moi, attaché à la croix pour moi. Il a pris mon péché, il m'a délivré, attaché à la croix pour moi. Alla sadia și slava divina, pentru a mă răscumpăra, îmbrăcat cu smerenia cea sfântă, a plătit cu viața sa. Rastinit pentru mine a fost, pe o cruce Iisus Hristos, ca să pot fi iertat și să fiu salvat. Rastinit pentru mine a fost. Que le Seigneur vous bénisse. Domnul să vă binecuvânteze. Et j'espère que vous allez prendre cette décision Și sper că veți lua această decizie d'accepter Jésus-Christ, să-L acceptați pe Iisus celui Hristos, qui est mort pour vous, pe Cel care a murit pentru qui voi, est ressuscité aussi care pour vous, a înviat pentru voi, pour vous démontrer qu'il a la victoire sur la mort ca să vă arate că El a biruit moartea et que vous n'avez rien à craindre și că să nu aveți nicio teamă si vous vous réfugiez en Jésus-Christ. dacă vă refugiați în Iisus Que Hristos. le Seigneur vous bénisse. Domnul să vă binecuvânteze.